Compania Apaserv a trecut la restricționarea programului de furnizare a apei potabile în două localități grav afectate de seceta cumplită din această vară. Începând cu 1 august, programul de furnizare a apei potabile va fi restricționat în comunele Horia și Ruginoasa pe timpul nopții. Datorită secetei, puțurile aproape au secat. Oprim apa în cursul nopții pentru a putea magazina apă în rezervor și a putea furniza a doua zi apă. Deci vom opri apa din la orele 22 până la ora 6 dimineața. Consumatorii din cele două localități sunt rugați să folosească apa strict pentru nevoile de consum ale gospodăriilor, apă de băut pentru oameni și animale. Că nu mai aude grădinile. Consume apă doar pentru uzul casei, nu dat florile și răsaduri din grădină. Da. Cât durează restricția? O săptămână, două, depinde cât acumulăm în rezervoare. Deci, în general, noi captăm în jur de 10-15 metri cu pior și consumul e de 40 metri cu pior. Restricția de apă rămâne valabilă pe întreaga perioadă de secetă până se va reuși refacerea pânzei freatice. În prezent, operatorul de apă reușește să capteze 10-15 metri cubi de apă pe oră, în timp ce în cele două localități supuse restricției consumul de apă potabil zilnic este de 40 de metri cubi pe oră.